Bună, dragilor, și bine ați venit la o nouă etalare. Dacă titlul vi se potrivește, înseamnă că aveți aici mesaje pentru voi. Așa că vă invit cu drag la această citire. Hai să vedem, dragilor. Vom arunca o privire în trecut, în prezent și apoi în viitor. Hai să vedem, dragilor. S-a întors un 9 de spade. Este ceva ce vă neliniștește, ceva ce nu vă place, ceva ce nu este pe gândul vostru. Da? E o persoană care vă oferă aici tot felul de informații care vă neliniștesc. Ia să vedem. Ori e vorba de o relație de trio sau e vorba de niște jocuri pe care cineva le-a făcut aici și niște lucruri care nu prea v-au convenit. Să știți că această persoană a fost cu ochii pe voi, da? V-a spionat sau vă spionează poate în continuare, știu eu. E o persoană care ia în considerare toate aspectele vieții. E o persoană care poate, cine știe, are mai multe relații în paralel sau e o persoană care este foarte stresată atunci când vine vorba de o decizie pe care e nevoie să o ia și e ca și cum nu arată familiei, nu vă arată vouă sau nu v-a arătat, mai bine spus, că aici e vorba de trecut. De trecut, da. Mai vreau o carte, da, și un 10 de spade. Aici s-a produs o despărțire, o rupere. E o persoană care a avut parte de multă dezamăgire, de un final, iarăși un final destul de apăsător, aș spune eu. O persoană care poate a fugit după mai mulți iepuri și nu a prins niciunul, poate pentru unii dintre voi. Vreau să clarificăm, dragilor, acest 9 de spade care are legătură, uitați, cu o persoană care ori a petrecut foarte mult sau o persoană care era doar cu distracția în cap, o persoană mai copilăroasă din fire, dar o persoană care era și foarte autoritară, o persoană rigidă care poate nu dorea să se schimbe, nu dorea să fie alături de voi. Ia uitați ce temătoare este această persoană. Era teamă să nu aflați ceva sau era teamă să iasă dintr-o zonă de confort, din ce văd eu aici. Și pentru Doamne, văd că ți-a avut de-a face cu un bărbat foarte autoritar, foarte sigur pe el, o persoană foarte puternică, dar o persoană foarte aventurieră. Și cineva căruia îi plăcea foarte, foarte mult aici să se distreze, să trăiască lucrurile din plin. Poate chiar, cine știe, ceva care ține de zona copiilor, ceva care ține de o iubire de-a voastră. De ce nu? Posibil și acest aspect. Ia uitați. Văd aici că probabil a fost o perioadă în care a fost mai multă pasiune între voi. Văd că ați făcut tot felul de activități împreună, activități care țin de distracție sau de a lucra cu mâinile. Dar ia uitați, văd un blocaj în care această persoană a fost. Da? Un blocaj și în care această persoană a trebuit să ia o decizie. Această decizie este destul de apăsătoare, mai ales dacă e vorba de un domn, o decizie foarte apăsătoare, pentru că lui văd că îi place foarte mult să se distreze, să petreacă, să trăiască viața din plin. Regele de bâte este cel care se distrează, cel care râde, glumește, cel care spune lucrurilor pe nume. Este vorba despre un bărbat care poate a suferit aici, probabil în urma deciziei pe care e posibil chiar voi să o fi luat, da? Dacă sunteți femei. Ia uitați ce atitudine fermă aici, dar cumva pe total neașteptate. Hai să vedem în prezent, da? Ce face această persoană, dacă mai este cu ochii pe voi în continuare, dacă vă mai spionează. Sărit prea multe cărți. Ia să vedem, dragilor, ce mai face această persoană acum. Ia uitați, această persoană vă spionează, dragilor, pe internet, se uită către viața voastră, vrea să afle mai multe lucruri, e cineva care stă în umbră și încă vă privește, parcă este dor, parcă ar vrea să revină iarăși pentru alții dintre voi. E o persoană care încă stă pe loc, așteaptă să ia o decizie. Ia uitați, vine cu o cupă către voi, vine cu o ofertă. Da? E o persoană care așteaptă aici momentul oportun. Dacă ați cunoscut o altă persoană, să știți că
El sau ea știe de acest lucru și este acolo cu ochii în patru, vrea să știe mai multe, vrea să afle mai multe, de ce nu, de toată această poveste. Hai să vedem. Ia uitați, e o persoană care vrea să vină către voi, să facă drum. Vrea să vină către voi sau e o persoană de la drum, dar e cineva care este foarte hotărât sau foarte hotărâtă să facă anumite schimbări, să facă anumite lucruri în ceea ce vă privește. Poate vrea să vă propună o călătorie îndepărtată, o vacanță pentru alții dintre voi. Posibil și acest aspect. Sau să vă întâlniți cumva într-o situație mai puțin plăcută. Ia uitați, această persoană, wow, dragilor, această persoană în momentul de față vrea ceva foarte serios cu dumneavoastră, mai ales dacă sunteți femeie și vă spionează, e cu ochii pe voi, vrea să știe mai multe, vrea să vă impresioneze, vrea să vă propună ceva. Da? Dacă sunteți domn, atunci e vorba de o femeie care vrea să plece, vrea să se mute. E o persoană foarte plină de viață. Este o femeie foarte puternică, autoritară, este o persoană foarte sensibilă și care poate avea tot felul de înclinații din acestea spirituale, sau e o persoană care vrea să vină către voi cu vești de pace, dragilor. Și asta este foarte, foarte interesant. Cineva care vrea totuși, ia uitați, împăcare, de o persoană care stă cu ochii pe voi, adică momentan stă și așteaptă. Și dacă n-a făcut deja mișcarea, o să o facă în următoarea perioadă. Hai să vedem ce-i cu acest as de cupe, da? Ce vrea să vă ofere această persoană, care sunt intențiile, da? Că așa asul de cupe e o energie bună, da? Ia să vedem, această persoană are gânduri serioase, da? Are gânduri serioase. S-a maturizat din punct de vedere emoțional, dar dacă sunteți femeie, poate să fie vorba de un bărbat care are probleme cu alcoolul sau are probleme cu substanțele în general vorbind. De asemenea, văd că este o persoană foarte ușor de impresionat. Să știți că această persoană vine cu gânduri foarte serioase către voi, adică e o persoană care vrea ceva stabil de la voi. Pentru alții, dacă această persoană din trecut totul s-a terminat, nu se mai poate întoarce, văd o nouă persoană care apare la orizont, dar e cu ochii pe voi. Poate chiar pe internet ați cunoscut-o sau l-ați cunoscut sau undeva în străinătate, dar oricum ar fi, dragilor, aici văd că e o persoană care are gânduri foarte serioase, foarte stabile. A mai căzut o carte. Și o să aveți parte de o surpriză foarte mare. Adică această persoană vă caută atunci când nu vă așteptați. Hai să vedem ce e cu acest drum, da? Ce e cu acest drum? Cineva, nu știu, o persoană care, iarăși, posibil să vă propună, da? Ceva care are legătură cu a construi o casă împreună, o familie, un copil, cu a vă muta împreună. Da? E ceva ce voi sperați dacă sunteți doamne sau domnișoare. V-am spus, pentru unii poate să fie vorba de o persoană nouă, dar pentru relațiile în care lucrurile totuși mai pot funcționa, atunci văd aici că în momentul de față această persoană tot încearcă să negocieze cu voi sau oricum ar fi, o să o facă într-un viitor foarte, foarte apropiat, pentru că stă și vă urmărește fiecare mișcare, vrea să știe cât mai multe lucruri. Hai să vedem în viitor ce se întâmplă, cum decurg lucrurile aici. Hai să vedem, dragilor. Ia uitați. Cu această persoană o să stați mult și bine. Chiar puteți să aveți ceva serios, să aveți tot ce vă trebuie, să aveți parte de liniștea casei. Dacă e vorba de vreo despărțire, de vreun divorț, dar reușiți, și ia uitați cât de frumoasă rămâne casa, rămâne goală. Nu știu acum dacă mai rămâne vreo careva în casă acolo sau ce se întâmplă. Poate să fie vorba și de ceva la distanță. Da? Văd cineva care în viitor o să-și urmărească propriul interes și o să încerce să facă un compromis. Tocmai pentru a finaliza ceva anume. E vorba de un final aici. Poate în sfârșit se termină lucrurile negative sau reușiți să încheiați ceva dintr-un anumit punct de vedere. Roata norocului. Voi sunteți destinați cu această persoană, dragilor. Sunteți destinați de a fi împreună, sunteți destinați
Văd aici să aveți o viață împreună. Și ia uitați, lucrurile se clarifică între voi. Nu văd o relație plină cu pasiune în viitor, neapărat. Posibil să mai aveți parte de încă o nemulțumire în viitor din partea acestei persoane, ceva care ține de o distanță mare de a încheia o situație, dar după, ia uitați ce împliniți și mulțumiți sunteți. Și văd iarăși o perioadă în care o să se întâmple niște evenimente de destin între voi și această persoană. Ia să vedem ce sunt cu aceste evenimente de destin, ce se încheie aici. Da? Ia uitați, o încheiere, ceva care ține de o inimă frântă, dragilor, da? Și de niște dependențe. Poate reușiți să scăpați această persoană de niște dependențe, de niște probleme pe care le are, iarăși pentru alții. Și aici cu roata destinului, ia să vedem, mai vreau o carte. Ia uitați, și reușiți să găsiți o soluție, reușiți să vindecați aceste răni. Posibil unii să vă luați cu o persoană sau să redați o șansă acestei persoane și apoi să vă treziți că are tot felul de probleme și necesită dezintoxicare, necesită să pună punct la niște vicii pe care le avea, de ce nu, la niște obiceiuri, wow, care nu prea sunt atât de frumoase, da? Care îi schimbau starea de spirit, îi amețeau mintea. Hai să vedem ce-i cu șaptele ăsta de spade. Da? Ce-i cu șaptele ăsta de spade? 7 de spade vine clarificat de... Da, e vorba de o persoană care ori trebuie să termine ceva, ori o persoană care o să vă spună ceva de genul că nu vreau acte, nu vreau să facem acte sau nu vreau să semnăm ceva. Pentru că e o persoană care se sustrage, da, justiția de la acte și e ceva de destin, o persoană care vrea ceva stabil, dar o persoană care își iubește mult libertatea. Adică aici dacă vreți puteți să fiți împreună, dar aveți parte de așa ceva. Adică trebuie să fiți atenți la aceste aspecte. Hai să vedem cu regina de spade la ce se referă ea. Da? Văd că după acest eveniment lucrurile pot căpăta o nouă formă, da? O nouă formă care inițial nu prea vă convine. Ceva ce ați intuit voi, dar pentru unii posibil să fie vorba de un ciclu care se reia. Adică dacă e și continuați cu această persoană, da? Posibil să vă treziți iarăși în aceeași poveste, în aceeași situație. Doar dacă, să spun aici, încercați iarăși. Deci e mesajul care a fost, cred că și ieri, acest mesaj se repetă, pentru mulți dintre voi probabil e valabil, să vă schimbați ideea despre familie, despre casă, să faceți lucrurile într-un mod diferit. Da? Fără acte sau eu știu, fără angajamente, sau pentru alții e vorba de a vă sacrifica pentru familie, de a vă sacrifica pentru această situație, dar totul depinde de voi. Lecția pe care o aveți voi de învățat din această poveste este să vedeți lucrurile diferit, să încercați să puneți accent și pe alte elemente care țin de familie și de casă. Alte elemente față de cum v-ați concentrat voi până acum. Mai vreau o carte. Au sărit două cărți. Wow! Cineva trebuie să pună stop, trebuie să încheie niște convingeri vechi, niște lucruri care v-au ținut în loc sau care au ținut în loc această persoană. Iarăși pentru alții dintre voi. Și asta este foarte interesant. Deci e bine să fiți atenți. Dacă e vorba de vreun bărbat mai tradiționalist, un bărbat care este mai conservator din fire, o persoană care stă bine financiar, atunci, dragilor, discutăm despre o relație care o să dureze foarte mult. Deci dacă vă regăsiți în descriere voi ca domni sau doamnele și domnișoarele, de dacă regăsiți în descriere tiparul acestui bărbat, cu acesta veți avea un viitor extrem de frumos. Și o să fiți mult și bine împreună. Este în destinul dumneavoastră. Ia uitați, și o să aveți și bani. Mulți. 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 Și văd o schimbare, o mutare. Dar după ce se întâmplă acea schimbare, acel drum, acea mutare, v-am spus,
Însă, repet, e vorba de o relație tumultoasă în care e bine să fiți mai atenți și în care poate aveți, eu știu, și misiunea, rolul de a ajuta această persoană ca să scape din aceste blocaje, din aceste situații în care se află. Pentru relațiile în care lucrurile nu mai funcționează, așa cum v-am spus, ceva se încheie, ceva se termină și merge spre un nou început, spre o nouă relație, dar să știți care se repetă ca și tipar, pentru că atât voi cât și persoana respectivă, m-am spus, aveți de învățat niște lecții. Dragilor, aceasta a fost citirea voastră pentru această zi. Eu vă mulțumesc frumos pentru vizionare, vă iubesc, vă îmbrățișez cu drag pe toți, să aveți o zi binecuvântată și să ne revedem cu bine și la alte citiri.